Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal și la un nou joc de pe acest canal. Bun, în jocul acesta ce trebuie să facem și cum se cheamă? Bun, jocul acesta se cheamă Fix SVT sau Sniper vs Thief. Ce trebuie să faci? Sunt două categorii. Sniperii care trebuie să omoare hoții și hoții care au furat de la o bancă și trebuie să fure pentru a nu fi prinși de sniper. Bun, eu m-am mai jucat puțin jocul acesta, nu m-am jucat foarte mult pentru că mai mult joc Brawl. Dar, bun, hai să vă arăt și ce am. Am câteva snipere. Cel mai mult îmi place ăsta care este rar și este categoria cea mai bună pe care o am eu. Cea mai bună normal e epică. Bun, am și măștile acestea. Masca aceasta care o am acum am cumpărat-o și am vrut să o încerc. Și asta epică în formă de bufniță și cea în formă de ciorap m-am uitat la videoclipuri ca să le iau și celelalte au picat. Bun, skinul este ori de bărbat, ori de femeie, eu l-am ales de bărbat. Bun, astea sincer nu știu ce sunt și culoarea, eu am deblocat doar culoarea verde, hai să o și punem. Și hai să schimbăm și masca, pentru că m-am cam plictisit de masca asta. Am dat și 100 de gold pe ea. Luăm masca. Asta. Se asortează chiar ok. Bun. O să please white. Ok, cred că mă pune... Nu mă uit. Uite, deci dacă știam, țineam și luam asta, care chiar dacă e comună, e chiar faină. Bun. Unde dădeam să fim sniper sau hoți? Ce să fim prima oară? Bun, hai să-i dăm să fim sniper. Nu vreau să mă uit. Am deblocat și ăstea. Hai să jucăm pe ăsta, normal. Și după o să-i dăm și ca hoț. Bun, poți să apeși și pe ei și să aud claxoane, dar eu am închis sunetul. Trebuie să aștepți puțin, asta e bă. Trebuie să aștepți până intre jucători. Gata, au început să intre. 2 jucători, 3. Cu cât sunt mai mulți, cu atât sunt mai bun. Pentru că tu trebuie să omori doar unul ca să câștigi. Iar ei trebuie să scape ca să nu pierzi. Și uite, eu sunt acolo unde este rasa. Bun. Am tras deja în 1. Ai și puteri. Văd nimic și mi-a dat iar. L-ați văzut? Unde să-i dau? Unul mort. Gata, deja e bine. Bum. Încă unul mort. Unul e acolo. Mamă. Bum. Gata. Deci am omorât 3 și unul a scăpat. Deci, practic, doar unul a reușit să scape din toți. Sunt foarte bun, chiar treabă bună. Bine. Unde eram obosit? Bun. Hai să continuăm ca hoț. Am pus pauză deodată și s-a auzit ușa pentru că a intrat, frate, prietenul meu. Pentru că azi era ziua mea. Nu ziua mea, pardon. Era ziua altcuiva care a venit la mine. Și a intrat deodată pe ușă și m-a speriat și am pus pauză, știți? Dar nu contează, hai să-i dăm în continuare. Ăstea nu pot să le iau. Îi dau start în loc, dar deja. Bun, haideți să îi dăm și ca hoț. Aoleu. Am luat destul de bine de acolo, pentru că i-am omorât pe ea chiar bine, 3 oameni. Zic că e destul de bun.
Hai mă, ce mă nervează că stau o grămadă după ei. 1. Sniperul pare bun. Masca aia nu o găsești la oricine. Eu sunt genul care mă duc. Adică nu că mă duc puțin, mă duc o tonă. Mă duc până la mașină imediat. Și sunt genul care spamează. Adică care spamează puterile. Bun. Dau asta. Haide. Sunt invizibil doar că dacă ești din acela care știe, ăsta poți să vezi umbra. Am dat pistolul, nu știu ce face, dar l-am dat. Am auzit că e bun, eu habar n-am. Hai să dăm un emoji. Dăm din asta. Nu trebuie să dau. Și m-am dus. Safe-ul se sparge foarte greu. Hai. Îmi place mult la jocul ăsta pentru că n-ai cum să te oftici. Gata, mă, sari. Gata, you got away. Gata. Chill out, bro. Hai. Vedem ce ne dă. Cred că voi filma și... Ia uite, pun pauză. Am revenit după reclamă și văd că s-a deschis boxul automat. Și ne-a dat 3000 cash, 7 gold și masca. De asta am intrat pentru mască. Hai să o și echipăm dacă tot am luat-o. Nu vreau. Hai să mai... Bum! Și am făcut banii. Hai să luăm ăsta. Ar fi ceva să ne dea și de aici mască. Bun. Sniper. Putere. Încă o putere. Și încă o putere. Bun. Ăsta nu cred că pot să-l iau. Dacă știam, îl luam direct pe ăsta. Hai să iau masca aia. E și epică. Am foarte multe măști epice. Deci epice am cele mai multe. Așa, unde-i? Asta-i parcă. Bă, nu arată cine știe ce. Bun. Hai să-i mai dăm un meș, dar hai tot ca sniper. Și hai să punem ăsta așa. Unde mă culoarea? Perfect. Hai să schimbăm și rifle-ul. Luăm pe ăsta. Use. Hai. Change. Încă. Hai să folosim în locul la... Băi. În locul la... Ăsta. Și ăsta. Use în locul la ăsta. Cred că am făcut bine. Așa. Ălea-s pentru... Ok. Hai că-i dăm. Și după mai dăm și ca hoț. Hai, mă. Cred că... Nu știu. Stai să văd. Da, revin când vin jucători. Bun, au venit 4 jucători, iar deci e foarte, foarte, foarte bine că vin 4 jucători. Haide. Ar fi ceva să iau pe toți, să nu poată niciunul. Am dat start-ul, boys. Hai, mă. Unul mort. 2 morți. Nu. Dar nu-l las. Hai, ieși. Good shooting. Cred că s-a terminat timpul. Bun. Ori am luat 3, ori 2.
Cred că o să-mi pună 3, nu? Nu, 2. Fac. 10 trofee. Nu vreau să mă uit. Hai să schimbăm ca hoț. Lasă-mă cu reclama. Așa și hoț. Și hai să ne punem abilitățile. Bă, deci o pun pe asta. Pentru că asta 100.000. În locul la ăsta, pentru că la nici nu știu ce face și nici nu știu. Hai să pun ăsta în locul la butoi. Pentru că am ăla și bun și ăsta, use, în locul la una dintre pozițiuni. Nu, știi ce o să fac de fapt? O să pun cele rare în locul la asta. Bun, și gata. Hai să-i dăm. Nu mă uit, nu vreau. Am crezut că au venit direct, dar revin iar. Gata, au venit. Suntem 4. Sper să nu vină pe mine. Haide. Hai. Chiar dacă e seară, cred, nu zic exact. Nu mai trimit. Cred că voi face și un episod de Brawl. Ăla are jumătate de viață deja. Dă pe mine. Nu. Bun. Suntem aici. Îi dau asta. Și m-am dus. Dubai acolo. Îi dau peștele. Și m-am dus. Dau și de asta. Gata, mă. Am luat-o foarte ușor. Chiar mi s-a părut foarte ușor asta. Bun. Doar noi doi. Cred că ceilalți n-au ajuns la timp. O să-mi dea reclamă, da. Aoleu, lasă-mă. Nu. Ok, lasă. Bă, dar lasă-mă. Ok, hai să-i mai dăm unul. Dar ca ce? Hai să-i dăm ca sniper. Și nu, lasă-mă. Una asta, că e epic. În locul la... În locul la ăsta. Și... ăsta în locul la ăsta. Gata. Bun. Ce mai fac? Uite-i. Bun. Haide să-i dăm. Lasă-mă și da. Te pot spune, revin iar când vin playerii. Bun. Au venit playerii. Perfect. Sper să nu fie pro player din aia că m-au ars. Am dat eu de nici pro player. N-am putut să iau niciun. Ia-le, frate. Ia, frate. Pac. Hop. Bun.
Nu, mă. E unul acolo. Ia, hai să-i facem așa. Bum. Pa. Iar am luat 3, nu? Mereu a scăpat unul. Da. 15 trofee. Hai, bă, lasă-mă. Bun, cam atât a fost, fraților, cu acest episod. Hai să luăm și chestiile astea, ce-or fi. Așa, dă-mi-le, lasă-mă. Și da, nu uitați, dacă vă place, să dați un like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!